comentez absolut nimic ce ține de... Nu sunt supărat absolut pe nimeni. Păi clar, dar uite, ați fost ales președinte, cu scandalul, s-a tergiversat, foarte greu s-a ales președintele. Și acum a plecat. Nu spuneți cu scandal. Iată, uitați-vă, deci... E scandalos că nu poate fi ales un președinte de... Noastră ați fost prezent la ședințele Consiliului. Ați fost martori. A fost o problemă care să nu fie soluționată amiabil sau colegial în Consiliu. Au fost soluționate absolut toate colegial. Care e motivul pentru care plecat? Deci, foarte clar, spuneți. Eu să vă spun foarte clar și foarte simplu și foarte scurt. Nu mi-a fost clar, nu mi este clar și nu mi va fi niciodată clar cum persoanele care se află sub hotare pot să semneze documentele care se află în țară. Sau cum se pot introduse în listele sau documentele care se prezintă în organul electoral persoane care nu există în genere. Sau buletinele care nu au fost eliberate în genere, așa buletine. Nu mi-a fost numit și nu va fi clar. E clar, aveți în vedere cazurile astea? Nu am nimic, nu vreau să comentez mai mult nimic. Deci asta este. De ce? Nu vreau să spun de ce. Nu că nu sunt de acord, eu nu am drept să comentez. Noi am executat întru totul hotărârea Comisiei Electorale Centrale. Ați văzut, noi am înregistrat absolut tot. Mie nu sunt clar unele chestii care nu mi-au fost, nu mi sunt și nu mi vor fi clar. Asta este. Eu așa, nu vreau să fiu clown regizat, clown într-un circ regizat de cineva. Le urez la tot succes. Pa!